Musk vrea reguli și adevăr în AI, lansează platforma bazată pe inteligența artificială TruthGPT, competitor pentru boții de la Microsoft și Google, și cere reguli în sector. Piața alimentară e reglementată, la fel și cea auto, și toate sectoarele care prezintă riscuri pentru cetățeni. Nu poți lansa rachete în spațiu fără aprobare, spune Musk. Deci ai avea voie să dezvolți o tehnologie pe care nu o poți stăpâni, întreabă șeful de la Tesla și SpaceX, și cere guvernului să se implice. The smartest creatures, as far as we know, on this earth are humans, is our defining characteristic. Yes. We're obviously weaker than, say, chimpanzees and less agile, but we are smarter. What happens when something vastly smarter than the smartest person comes along in silicon form? It's very difficult to predict what will happen in that circumstance. It's called the singularity. It's, you know, it's a singularity like a black hole, because you don't know what happens after that. It's hard to predict. So I think we should be cautious with AI, government oversight, because it affects the, it's a danger to the public. We're going to start something which I know you could call TruthGPT, a maximum truth-seeking AI that tries to understand the nature of the universe. And I think this might be the best path to safety, in the sense that an AI that cares about understanding the universe it is unlikely to annihilate humans, because we are an interesting part of the universe. Bine, am văzut ce spune Musk. Hai să vedem ce mai spune Musk. Practic, de ce a inițiat OpenAI, de ce a contribuit la această inițiativă? Practic, ca un răspuns la ceea ce făcea Google. Se pare că nu e într-o relație foarte bună cu Larry Page, dacă vrei. Spune că vrea să fie digital god. Asta nu înseamnă că nu e într-o relație bună. Și vrea asta să ia locul lui Elon Musk. Pare. E posibil și asta. El are o afinitate foarte mare pentru această putere și, pe bună dreptate, Google și DeepMind aveau 3/4, DeepMind fiind una dintre diviziile de la Google, da, aveau 3/4 din specialiștii AI din lume, da, despre asta vorbim, bugete foarte mari și cele mai multe computere. Apropo, ca o paranteză, Elon Musk totuși apreciază această divizie DeepMind, pentru că odată ce a cumpărat Twitter, el a luat oficial 2 ingineri de acolo, de la DeepMind, i-a angajat, deși pe foarte mulți îi dădea afară, pe cei doi i-a angajat. Se pare că sunt destul de buni. Celui care este la conducerea Google nu îi pasă de măsurile de siguranță, mai spune Musk, știm foarte bine la cine ne referim, și așa a apărut OpenAI, cu Musk printre inițiatori. OpenAI era open source, da, putea să vadă toată lumea, da, el este un susținător al liberei exprimări și a transpunerii lucrurilor pe față, vedem și la Twitter, putem face o comparație cu cum lucra atunci versus cum lucrează acum, dacă vrei, și este potențial pentru a face bine, dar și pentru a face rău, spune el. Iată, vede ambele direcții ale inteligenței artificiale. Da, bine, majoritatea celor care sunt implicați și majoritatea celor care iau parte la acest progres tehnologic recunosc părțile pozitive și pe cele negative deopotrivă. Adică nu am auzit pe nimeni să spună, domnule, nu există decât lucruri pozitive legate de AI. Dimpotrivă. Dar nu poți spune asta. Nici nu poți și nu spune nimeni. Acum, dacă trebuie oprită sau nu această tehnologie, aici e întrebarea: ce pierzi dacă o oprești, ce câștigi dacă mergi înainte fără să ai un set clar de reguli? Explică Elon Musk și răspunde și la întrebarea asta. El cumva a fost criticat în ultima perioadă pentru că, pe de o parte, a cerut suspendarea dezvoltării pentru 6 luni, pe de altă parte a anunțat o platformă bazată pe AI. Ceea ce acum a venit cumva și cu completarea, e vorba de ce spuneai tu, platforma denumită cumva TruthGPT, nu știm dacă ăsta va fi numele care va rămâne până la final, dar în orice caz... Nu știm dacă e un adevăr sau nu, da? Nu știm dacă e un adevăr sau nu, dar totul va fi bazat pe adevăr până la urmă. În ce direcție? Adică această platformă nu va funcționa la fel sau nu va învăța la fel ca celelalte, va învăța sau botul respectiv va învăța și va descoperi tainele universului. Iar, în definitiv, asta îl va ajuta sau îi va da o direcție precisă să nu ne anihileze, pentru că asta e marea teamă a lui Elon Musk, AI-ul care va anihila omenirea. Ce nu mi se pare mie e că Elon Musk mereu a fost așa omul soluțiilor, dacă vrei, întotdeauna a venit cu o soluție la ceva ce părea că nu-i place.
A venit, vedem care, 6 companii, da, deci despre, da, nici... Mai era cineva cu 6, dar case și uite că merge bine, da? Să sperăm că și lui Musk va merge bine și că va derula cumva toate activitățile și acțiunile pe care trebuie să le facă. Pare de încredere cumva atunci când îl vezi în astfel de interviuri. Mai puțin de încredere pare atunci când postează pe Twitter sau când trimite tot felul de zvonuri cumva în piață. Trebuie descifrate lucrurile pe care le postează Musk pe Twitter și acum ca o încheiere a discuției, dacă nu mai e nimic de adăugat, ce am zis la început, practic de ce a contribuit la fondarea OpenAI, acum atunci a fost un răspuns la adresa Google, acum e un răspuns la tot ce ține de AI, la Google și la Microsoft. Microsoft învață AI-ul să mintă, spune vorba Musk, din gură. Da, într-un fel sau altul. Da, bine. Pentru că îi oferă anumite, sau îi oferă, îi impune anumite limitări, nu poate spune exact ce ar gândi o inteligență artificială, pentru că are anumite norme de politically correctness. Ceea ce Musk, dacă ar lua-o într-o altă ordine, adică ar învăța ce este universul și toate cele, atunci acele AI n-ar putea vorbi greșit. Bun, hai să punem punct discuției, dar revenim probabil asupra ei de-a lungul timpului și în zilele următoare. Acum luăm o scurtă pauză? Hai să luăm. Și revenim. Un pic.